Salutare, dragi prieteni! Astăzi e duminică și am zis să vă prezint o știre un pic mai altfel decât știrile care vi le dau de obicei la începutul materialului. Fiind duminică, ne permitem și aroganța unui început de material mai relaxat, mai amuzant. Iată, a apărut cartea Eu și șoferul meu, scrisă de George Simion, o poveste tulburătoare din fundul culiselor politice. Iar cel care a atras atenția asupra acestui fapt, Stoica Constantine, spune: surpriză uriașă la Premiul Nobel pentru literatură. Într-o premieră mondială, Premiul Nobel pentru prima carte scrisă a fost acordată scriitorului, în ghilimele, român George Simion, marele literat neînțeles al Carpaților. Volumul tipărit în mare grabă de editura Pamflet Politic, Oltean, din Caracal, se găsește deja în librării între secțiunile ficțiune politică și umor involuntar. Ca un mic comentariu din partea mea, este și întrebarea dacă mâine, în urma acestui premiu primit de către George Simion, de la norvegieni, de la Oslo, din Norvegia, dacă în urma acestui premiu se vor înghesui fanii lui în librării, că n-au mai dat de mult prin librării, așa că ar fi de așteptat ca mâine, de ce nu, mâine și întreaga săptămână viitoare, să vedem în sfârșit librăriile din România tixite de doritori, de consumatori de cultură. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Axios spune că Trump și Zelensky au discutat despre transferul rachetelor Tomahawk către Ucraina. În urma acestei discuții cu Trump, Zelensky ne spune niște lucruri despre consolidarea apărării aeriene. Există idei puternice, eu sper să nu fie doar idei, ci și fapte puternice din partea lui Donald Trump și a Statelor Unite ale Americii. SBU a atacat o rafinărie de petrol din Bașkorostan, la 1400 de kilometri de Ucraina. Până la 5.000 de cubanezi luptă alături de forțele rusești în Ucraina, relatează jurnaliștii de la Reuters. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și ale celor de la Deep State. Potrivit Axios, Trump și Zelensky au discutat sâmbătă posibilitatea transferării către Ucraina a rachetelor Tomahawk cu rază lungă de acțiune. Sursele nu au specificat dacă a fost luată însă o decizie finală. O persoană familiarizată cu conversația a declarat că apelul a durat aproximativ 30 de minute. În apelul ăsta s-au mai discutat și alte lucruri, între care Zelensky vorbește despre consolidarea apărării aeriene și spune că există idei puternice. Președintele Zelensky a discutat cu președintele SUA, Donald Trump, despre posibilitățile de consolidare a apărării aeriene ale Ucrainei. Am vorbit cu președintele SUA, Donald Trump, o conversație bună, foarte productivă. L-am felicitat pe președintele Trump pentru succesul său și pentru acordul privind Orientul Mijlociu, pe care l-a obținut efectiv, iar acesta este un rezultat puternic. Și dacă putem opri războiul din acea regiune, atunci cu siguranță alte războaie pot fi oprite, inclusiv acest război rusesc. L-am informat pe președintele Trump despre atacurile rusești asupra sectorului nostru energetic. Sunt recunoscător pentru disponibilitatea sa de a ne sprijini. Am discutat despre oportunitățile de consolidare a apărării noastre aeriene și despre acordurile pe care le pregătim în acest sens. Există opțiuni bune, idei puternice despre cum să ne consolidăm cu adevărat. Zelensky a subliniat că rușii trebuie să fie dispuși să participe la o diplomație reală. Datorită forței, acest lucru poate fi asigurat. Vă mulțumesc, domnule președinte, a adăugat el. Da, datorită forței, dacă
Statele Unite ale Americii ar da drumul la niște rachete cu rază lungă de acțiune Tomahawk către Ucraina și atunci eu zic că treaba ar fi rezolvată. Rușii n-ar mai avea curaj să mai atace atât de mult infrastructura civilă și cea energetică din Ucraina. SBU a atacat o rafinărie de petrol din Bașkorostan, la 1400 de kilometri de Ucraina. În dimineața zilei de 11 octombrie, drone cu rază lungă de acțiune ale Centrului de Operațiuni Speciale al SBU au lovit rafinăria de petrol Bashneft din Ufa, Republica Bașkorostan, Rusia. Distanța de la granița de stat a Ucrainei până la țintă este de aproximativ 1400 de kilometri, au declarat pentru suspâlne surse din cadrul serviciilor speciale ucrainene. Potrivit surselor, Ufa este unul dintre principalele centre de rafinare a petrolului din Rusia, care furnizează combustibil și lubrifianți trupelor rusești. Hai să vedem și despre ce este vorba. Vedem aici, auzim deocamdată, iată și acum se și vede drona rusească care intră în picaj și din păcate nu vom vedea explozia, că s-a speriat cel care filma, dar vă putem da următoarea informație. După impact s-a observat un incendiu pe teritoriul uzinei. Așteptăm să vedem și imagini mai elocvente despre această lovitură SBU asupra rafinăriei de petrol din Bașkorostan. O coloană de fum negru s-a ridicat deasupra instalației, iar la fața locului au sosit autospeciale de pompieri. Pagubele au fost înregistrate în zona rafinăriei de țiței Elou AVT 6. Aceasta este a treia lovitură asupra rafinăriilor de petrol din Bașkorostan în ultima lună, a declarat sursele. Reamintim că în noaptea de 13 septembrie o dronă ucraineană a lovit rafinăria Bashneft Novoil, situată pe strada Bârski Tract. Drona a lovit unitatea de procesare AVT-1, avariind și distribuitorul de flacără și conducta de gaze. O altă dronă s-a prăbușit pe teritoriul rafinăriei de petrol Ufa, Bashneft. Acesta a avariat unitatea AVT-6 și a scos din funcțiune două conducte de apă și azot. Până la 5.000 de cubanezi luptă alături de forțele rusești în Ucraina, relatează jurnaliștii de la Reuters, care pe data de 5 octombrie citează o telegramă internă a Departamentului de Stat al SUA văzută de publicație. După Coreea de Nord, Cuba este cel mai mare contribuitor de trupe străine la agresiunea Rusiei, cu aproximativ 1.000 până la 5.000 de cubanezi luptând în Ucraina. SUA a difuzat o telegramă neclasificată care împărtășește detaliile despre sprijinul Cubei pentru războiul Rusiei împotriva Ucrainei ca parte a campaniei sale de contracarare a unei rezoluții a Națiunilor Unite, care solicită Washingtonului ridicarea embargoului asupra națiunii caraibiene în vigoare din 1960. Informația neclasificată din 2 octombrie, transmisă către zeci de emisiuni americane, îndeamnă diplomații să îndemne guvernul și guvernele străine să se opună rezoluției care a fost adoptată de Adunarea Generală a ONU în fiecare an din 1992. Deși rezoluția ONU are o valoare simbolică, numai Congresul SUA poate ridica în cele din urmă embargoul care durează de decenii. Potrivit Reuters, Departamentul de Stat al SUA a refuzat să ofere detalii suplimentare despre luptătorii cubanezi, dar a declarat că este la curent cu rapoartele conform cărora aceștia serveau alături de trupele rusești. Ca răspuns la aceste rapoarte, Ministerul de Externe al Cubei a negat pe 11 octombrie implicarea sa în războiul dintre Rusia și Ucraina, susținând că SUA face acuzații false. Este irefutabil că niciunul dintre ei nu are încurajarea, angajamentul sau consimțământul statului cubanez pentru acțiunile lor, se arată într-un comunicat al Ministerului de Externe, negând că țara ar fi trimis soldați pentru a participa la efortul de război.
Moscova recrutează luptători străini din țări precum Nepal, Somalia, India și Cuba, încă de la începutul invaziei sale la scară largă din 2022. Anul trecut, Bloomberg a relatat că Rusia oferă plăți generoase și promisiunea cetățeniei luptătorilor cubanezi, în ciuda încercărilor Havanei de a reduce recrutarea. La acea vreme, numărul recruților cubanezi era raportat la câteva sute. Această cifră a crescut de atunci la mii, deoarece oficialii ucraineni i-au avertizat recent pe parlamentarii americani cu privire la o creștere a recrutării de mercenari cubanezi de către Rusia. Cuba și Rusia au menținut legături strânse încă din perioada războiului rece. Cel mai recent, Cuba s-a alăturat grupului BRICS, condus de Rusia, ca țară parteneră în octombrie 2024. Nu știu dacă știți, Cuba arată într-un hal groaznic. Deci Cuba este o țară, din păcate, rămas așa în bezna istoriei anilor 50, de când au plecat capitaliștii din Cuba și au venit la putere comuniștii. Cine a mers prin Havana, capitala Cubei, care ar trebui să arate impecabil, au văzut clădiri năruite, efectiv clădirile cad pe oameni, n-au mai fost restaurat nimic, nici măcar drumurile, asfaltul e spart, sunt găuri, gropi imense, gunoaiele stau, lâncezesc pe stradă, deci este o atmosferă pestilențială în Havana, în capitala Cubei, bineînțeles plin de droguri și de prostituție, și ăștia au rămas așa în urmă și dau vina pe Statele Unite ale Americii și pe lumea liberă și trimit cubanezi să lupte în Ucraina, așa după modelul nord-coreenilor care flămânzesc în Coreea de Nord și se bucură dacă li se pun 3 boabe de orez în plus la meniu. Despre asta este vorba în toată această poveste. Trecem la ziua 1327 a războiului din Ucraina. Și observăm că în ultimele 24 de ore rușii au pierdut, iată, peste 1200 de militari, 1240 de militari, un tank, 10 sisteme de artilerie, ucrainenii mai reușind să doboare 244 de drone rusești. Lista pierderilor o vedeți în această imagine. Trecem la hărțile Deep State, pentru că au existat modificări, așa cum veți vedea, ale fronturilor. Și voi prezenta pe ultimele 2 zile, pentru că ieri n-a fost, la ora realizării materialului, n-a fost lansat, actualizat acest material al celor de la Deep State, această analiză a hărților. Vedem că în partea de sud n-au existat modificări ale fronturilor, așa cum se poate observa din această imagine, dar dacă mergem puțin mai la nord, către Zaporojie, de fapt în sudul regiunii Zaporojie, vedem că rușii au avut un avans minor de aproximativ 1 km pătrat, 1,5 km pătrați, către Zelenihai, așa cum se poate observa din această imagine. Iar în regiunea Pokrov sunt curios dacă cei de la Deep State au reușit să au modificat hărțile în ultima perioadă. Da, vedem un avans rusesc în această zonă, un avans rusesc destul de nesemnificativ, se poate observa din data de 9 până astăzi în 11, vorbim de aproximativ, zic eu, 1,5 km, 2 km pătrați, reușind să împingă pe ucraineni dincolo de Nicanorivka, așa cum se poate observa. Probabil mâine vor apăra actualizat că au cucerit Nicanovca, pentru că, așa cum se poate observa, deja au prins în clești această așezare, acest sat. Mergem mai la nord, către Ceasov Iar. Observăm că modificări ale fronturilor nu au existat în această zonă, dar
cu cât mergem mai la nord, către Liman, în zona Liman, observăm un avans rusesc în zona înspre Yampil, așa cum se poate observa în această imagine, tot așa undeva la 2 km pătrați, nu mai mult de atâta, da? Dar totuși este un avans rusesc, deci au existat modificări ale fronturilor, iar în zona Kupianskului, așa cum se poate observa, rușii au mai reușit un avans de aproximativ 2 km pătrați, încercând să se apropie de Pișane, așa cum se observă în această imagine. Mai la nord, în regiunea Kharkiv, în zona Vovchansk, lucrurile și frontul stă destul de bine, sunt stabile, iar în regiunea Sumă, așa cum se poate observa în această imagine, nu au existat modificări ale fronturilor în ultimele 48 de ore. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 11 octombrie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Industria rusă de apărare implementează eforturi pe termen lung pentru a crește producția de tancuri T-90 și a recrea rezervele de tancuri ale Rusiei de dinainte de război, indicând faptul că Rusia intenționează să prezinte o amenințare militară pe termen lung pentru Organizația Tratatului Atlanticului de Nord. Și aici ni se prezintă niște informații ale OSINT, da? Care au vizualizat și transmit că rușii își propune să crească producția de tancuri T-90 cu 80% până în 2028, comparativ cu nivelurile din 2024, și să lanseze producția noii variante T-90M2. Așa că rușii se pregătesc de o invazie a Europei. Nu știu dacă o să le reușească, pentru că sunt destul de afectați de războiul din Ucraina, n-au reușit să treacă de nici măcar cele 3 zone pe care și le-au propus să le ocupe în integralitate. Nu au reușit să o facă. Dacă o țin în ritmul ăsta câte 10 km, așa cum am văzut astăzi, în ultimele 48 de ore, deci câte 5 km pe zi, vor ajunge să ocupe cele 3 zone din Donbass în aproximativ 3 ani de zile, așa era o statistică la un moment dat. Forțele ruse folosesc în continuare tancuri pentru a avansa pe câmpul de luptă în timpul atacurilor mecanizate rare, atunci când apărarea cu drone a Ucrainei este degradată, ceea ce indică că tancul rămâne o armă relevantă pe câmpul de luptă în condiții tactice adecvate. Rusia ar putea prezenta o amenințare semnificativă pentru NATO într-un interval de timp mult mai devreme decât 2036 și fără a-și reconstrui neapărat flota de tancuri. Autoritățile europene continuă să raporteze o creștere a numărului de observări de drone neidentificate în spațiul aerian european în apropierea instalațiilor sale militare. Și vedem aici o hartă din perioada 9 septembrie-11 octombrie cu spionajul rusesc, practic. Ei asta fac și în acest weekend. Au drone neidentificate, au zburat deasupra unei baze din Cehia. Deocamdată nu apare în lista institutului. Ba, uite că apare aici. În Cehia apare și dronele rusești, probabil rusești, care au spionat o bază militară din Cehia. Partenerii europeni ai Ucrainei continuă să aloce ajutoare Ucrainei și să aprofundeze cooperarea cu baza militară industrială ucraineană. O concluzie de final: forțele rusești au avansat în apropierea Pokrovskului și Veliko-Mikhailivka și în zona tactică Dobropilea. V-am arătat acel avans mic de 1,5 km. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu Sumă, Kharkiv, Lugansk, Donetsk, Dobropilea, Pokrovsk, Dnepropetrovsk, Zaporojie și Herson.
Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!